Mă întorc la curaj. Curajul va ajuta să treceți și de la putere la marginalizarea care s-a întâmplat recent. Mă refer strict la povestea legată de administrație, despre care cu voia dumneavoastră o să vreau să vorbim puțin. V-a ajutat acest curaj să depășiți situația aceasta? Să știți că nu e o situație extraordinară ce mi se întâmplă acum, pentru că astea sunt lucruri pe care eu le-am mai simțit. Nu le-am simțit în politică când am făcut politică până acum și trebuia să mă vaccinez într-un fel sau altul. Dar știți cum e, nu ești niciodată pregătit 100%. Nu toate ți ies în viață. Eu iau ca pe o experiență, pentru că știți ce se întâmplă? Dacă ar fi mers toate perfect, poate că n-aș fi simțit, n-aș fi știut cum să gestionez lucrurile astea. Nu-mi cad bine.